Salut și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În clipul de azi vă voi arăta cum montăm un potențiometru de volum la intrarea unui amplificator. Trebuie să vă spun că acest episod e destinat mai degrabă începătorilor. Spre exemplu, eu când eram la început în ale electronicii și făcusem primul meu kit amplificator, s-a întâmplat să montez greșit potențiometrul, încurcând intrarea și ieșirea. Așa arată un potențiometru ieftin de buget. Cel mono are 3 piciorușe, 3 pini. Hai să vă arăt și schema. Partea aceasta reprezintă partea audio dinspre PC, telefon și așa mai departe, sursa de semnal audio, iar aici reprezintă intrarea audio către amplificator. Am notat 1, 2, 3 pentru a putea distinge pinii acestui potențiometru, însemnând că primul pin, cum vă uitați spre potențiometru, de unde reglăm, aceasta este fața potențiometrului, să spunem, de unde reglăm. Primul pin reprezintă 1, al doilea și al treilea. 1, 2, 3, da? Primul pin reprezintă masa, GND, că am uitat să notez, iar celelalte reprezintă plusul ieșirii către amplificator audio și plusul dinspre ieșirea audio PC. Întotdeauna, ieșirea audio dinspre PC va fi montată la capetele potențiometrului. Eu făceam greșeala în trecut, punând firul cald la mijloc, din greșeală, nu știu, așa eram eu la început. Acum să nu spuneți că voi n-ați făcut greșeli, mă îndoiesc de asta. Însă vă pot spune un truc, cu ghilimele de goare un truc, și anume, întotdeauna capetele, cum măsurăm cu un multimetru pe ohmi, trebuie să fie rezistență fixă indiferent cum reglăm, da? Asta înseamnă că capetele din stânga GND, iar din partea cealaltă plusul, se montează partea audio dinspre PC. Dacă am fi montat firul cald dinspre cursor, am fi făcut scurt la ieșirea audio dinspre PC, când dădeam la minim, da? Dar pentru a înțelege mai bine, trebuie să demontăm un astfel de potențiometru. Acesta va fi potențiometrul de sacrificiu și ultima prindere și ar trebui să se demonteze. Da, mi-ar fi plăcut să pot demonta și chestia, dar în fine. Plasticul ăsta nu pot să-l dau la o parte. Practic, acel cursor se mișcă pe o zonă din carbon, da? Pentru confecționarea unui mic volum pentru a testa diverse amplificatoare, voi folosi un potențiometru de 100 liniar de 100 de kΩ mono. Nu am nevoie de stereo pentru că în mod normal testez doar un singur canal, nu testez ambele deodată. Da, ideal ar fi fost să iau logaritmic, dar se poate și liniar, nu-i problemă. Îl voi monta ceva gen așa, pe acest cablaj de test și apoi doi conectori bloc în zona aceasta. Și acum să trecem la lipit. Nu e așa? Nu e așa. Un moment să corectăm. Să îndreptăm cum trebuie. Deci aici vine GND-ul până aici. Trebuie montat și pinul de aici către GND. Aici va fi intrarea către amplificator. Iar aici va fi conectată ieșirea din placa de sunet a PC-ului. Pentru a fi sigur că lipiturile vor ieși cum trebuie, voi pune flux. Gata. Să verificăm dacă sunt cum trebuie puși. Gata, putem lipi așa cum trebuie. Ce bine că n-am aruncat terminalele anumitor componente.
pasive. Acum sunt de folos. Le-am păstrat. Ok. Tăiem cu sficul. Gata. Trebuie să lipim partea ce duce către amplificator dinspre cursorul potențiometrului. Gata. Și apoi conectarea dinspre partea audio de la PC. Așa. Îndoim aici. Mai pe aici. Ok, și tăiem cu sficul aici. Gata. GND-ul ieșirii de semnal dinspre placa de sunet. Voi pune un cablu. Ok. Îl cositorim și pe el, dar să punem puțin flux deasupra lui. Și să lipim. L-am lipit. Vin cu cablu pe aici și până aici. Tăiem cu sficul de aici. Gata. Gata, am reușit. Încă un lucru pe care vi recomand este conectarea acestei carcase metalice ce acoperă potențiometrul de împământare, de GND, pentru a elimina din zgomotul de fond, da? Punem așa, ca nu încape altfel. Și așa, lipim de partea asta. Vine așa și să-l tăiem de aici. Hai să șlefuim puțin capătul de sus. Să cositorim partea asta. Ok. Să cositorim și conductorul ăsta. Cu o pensetă să-l apropiem. Și e suficient. Gata. Și așa am făcut un regim DIY, un volum, da? Și aș vrea să mai notez minusul la fiecare. Da. Asta e minusul. Doar minus. Minus aici și minus în partea asta lanta. Gata. Ca să știu eu. Deci partea audio dinspre PC se va lega aici. Minus, plus. Și ce duce către amplificator, minus, plus de aici. Iar acum să montăm acest volum. Sper că intră aici. Da, intră. Crezut că am cositorit prea mult. A intrat bine. Și aici e bine. Aici o să ducă către amplificator. Aici vine dinspre ieșirea audio a calculatorului. Ok. Avem și plusul. Hai să montăm și spre kitul de amplificare. Avem mare grijă la plus și la minus. Da? Să nu cumva să greșiți, să montați invers. Gata. Și acum să alimentăm kitul.
Normal, când dăm mai tare se aude brumul, pentru că nu avem niciun semnal pus pe intrare. Dacă atașăm semnal pe intrare, atunci lucrurile vor sta diferit. Acum avem volum în sfârșit. Da? Să dau mai de aproape. Gata, deci acum avem volum. Deci așa construim un mic potențiometru de volum mono, din câte se vede. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați vă rog de acel buton de like, să vă și abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune! La revedere!